Acordarea schemelor de plăți directe și a ajutoarelor naționale tranzitorii din cadrul pilonului 1 al politicii agricole comune și a anumitor plăți din cadrul măsurilor de dezvoltare rurală, pilonul al doilea, se face doar către agricultorii care respectă normele obligatorii în domeniul mediului, schimbării climatice, bunele condiții agricole ale terenurilor, ale sănătății publice, animalelor și a plantelor, precum și al bunăstării animalelor. Ajutoarele pe care vor beneficia fermierii de județ sunt următoarele: schema de plată unică, și cu măsurile legate de această schemă, și plus în sectorul zootehnic plățile care se vor acorda pe ovine, caprine și bovine. Agricultorii au obligația să utilizeze numai produse de protecție a plantelor omologate de Comisia Națională de Omologare a Produselor de Protecție a Plantelor, să utilizeze produsele de protecție a plantelor doar în scopul pentru care acestea au fost omologate și numai în conformitate cu instrucțiunile de utilizare, să păstreze o perioadă de cel puțin 3 ani documentele de evidență contabilă a produselor de protecție a plantelor depozitate și utilizate în exploatație, precum și registrul de evidență a tratamentelor cu produse de protecție acestora. Trebuie să respecte punerea pe piață a produselor de protecție a plantelor. Fermierii trebuie să aibă completat un registru și s-a transmis și fermierilor, prin care ei scriu, adică îl completează exact ce produse au folosit, când și în ce cantitate. Precum și trebuie să aibă un loc unde depozitează în funcție de ce suprafață de teren utilizează, trebuie să aibă un loc unde depozitează aceste produse. Nerespectarea de către fermieri a normelor de ecocondiționalitate conduce la aplicarea sancțiunilor administrative prin reducerea cuantumului total al plăților sau excluderea de la întreaga suma schemelor de plăți directe, ajutoarelor naționale tranzitorii care au fost acordate sau urmează să fie acordate beneficiarului, respectiv în legătură cu cererile de ajutor pe care acesta le-a transmis sau urmează să le transmită în cursul anului calendaristic în care a avut loc constatarea din una sau mai multe scheme de sprijin și se poate aplica pentru unul sau mai mulți ani calendaristici. Nu se aplică sancțiuni administrative pentru nerespectarea normelor de ecocondiționalitate beneficiarilor care participă la schema simplificată pentru micii fermieri.